terminat și m-am găsit. O să facem un challenge, de fapt nu e un challenge, nu știu ce e asta. O să facem experimente pe telefoane, jucăm fotbal cu el, îl aruncăm în sus, e deja spart. Ia uitați, îl arată el, bătă. Frigi? Tati, e un Samsung Chiar ăsta-i tăiat? Express 2. Dă-l încoa, dă-l un pic. Nu mai pune, nu mai atingeți pe... Bă, nu mai da cu pumnul. Nu pun două. Dă-l încoa, că ia scartela. Dă un pic, pune, uite așa. Așa? Da. Cam atât cu atât. Și cam atât cu episodul ăsta. Să sparg camera. Opa. Doi mai tari în cameră. Să sparg camera și cam atât. Și astăzi... Hai să jucăm un fotbal. Nu, hai să vă arăt ceva. Astăzi eu am un telefon care filmez pe toate... Dă-i dau și eu ușor. Aruncă-ți-o și eu dau cu șutul. Aruncă un pic, îi dau cu șutul. Așteaptă-le să dau. Ce telefon, pare. Aruncați, aruncați. Dă-și mea. Dă-și mea să-ți dau șutul ăla. Hai, na, dă. Ia uitați, după ce am făcut rodă. Telefon Samsung. S4. Da. S4, la. S4 rablă. Aruncă la un voleu. Voleu, ăsta e. Stai, am net. Dați-i cu piatra. Bă, tati, pune-l jos. Pune-l jos. Stai. What? Stai, mă, uite ce zamă. Păi zamă. Aleți. Mă, cartela jos, pune-l jos. Nu, pune-l jos. Pune-l jos un pic. Dă-te. Dă-te, pune-l la... Voleu. Dă-te, îl vezi? Da. Ia uitați! Ia uitați! Oh! Ia mai tare! Arăți cum s-a făcut! Și cam atât cu episodul de azi a fost Madalin, adică Cărniță X. Alături de Enderman X200 și Spike. Și ne vedem Data viitoare! Pa, pa!